găsit la Jurnal Economic. Americanii nu mai au răbdare când se gândesc la Black Friday. Au dat startul reducerilor încă de la începutul lunii noiembrie. Nici Amazon, cel mai mare retailer online, nu a stat deoparte. Aici reducerile sunt de până la 75%. Printre cele mai bune gadgeturi la ofertă poți găsi tablete, laptopuri, telefoane mobile, procesoare sau plăci video cu reduceri de 20%, DIM-uri RAM mai ieftine chiar cu 78%, televizoare și monitoare, camere foto reduse cu 30%, jocuri video, căști sau SSD-uri la jumătate de preț. Black Friday va organiza anul acesta în ultima vineri, respectiv în 29 noiembrie. Ca în fiecare an, cei mai mari retaileri pregătesc oferte tentante pentru toate buzunarele și promit reduceri de până la 90%. Și în România ne putem pregăti deja pentru noaptea reducerilor fabuloase, o tradiție care prinde rădăcini și în țara noastră. Salariul minim brut va crește la 900 de lei în 2014, dar odată cu creșterea acestuia se vor majora și amenzile de circulație. Codul rutier stabilește că amenzile contravenționale se stabilesc în cuantumul determinat de valoarea numărului punctelor amendă aplicate. Un punct amendă reprezintă valoric 10% din salariul minim brut pe economie. În aceste condiții, în cazul majorării salariului minim la nivelul de 900 de lei, valoarea unui punct de amendă va ajunge în 2014 la 90 de lei. Astfel, cea mai mică amendă pe care o va lua un șofer care încalcă prevederile codului rutier va fi de 180 de lei. Așadar, dacă nu aveți centura pusă, vorbiți la telefon, opriți în loc nepermis sau depășiți viteza legală cu 10-20 de km la oră, veți scoate din buzunar în 2014 minimum 180 de lei. Acestea au fost, doamnelor și domnilor, știrile economice. Urmează cursul valutar, iar cu veștile din domeniu ne întâlnim mâine la aceeași oră. La revedere!